Salut și bine m-am găsit! Sunt liderul acestui clan RC Elite și astăzi vă voi prezenta, nu știu, un war basic noi contra un clan pe nume K.T. nu știu, H.P.T. Tare clanul. I-am bătut cu 75-73 sau 100, ei 98. Vezi că pentru un clan ei aveau super mare dezavantaj și nu știu dacă pot să vă arăt. Asta e Town Hall 15, primul număr de la ei. Și al doilea tot Town Hall 15. Și nebunii au dat 3 stele la Town Hall 17 nostru. Bine, chiar dacă s-a făcut recent. Bine, baza e o ciorbă mare, dita mai. Sunt curios cum a atacat ăsta, e cel mai mare highlight de la ora asta. Chiar dacă e făcut de inamic. Ok, deci a făcut ceva de asta Flame Flinger și un Royal Charge. Cu seama asta, mă. Queen Charge. Da, deci aici va lua o bucată super mare. Aici se va bate puțin. Oh, cât te face omul meu. Deci să va fi doar un walk. Cum se înțelege? Cum a reușit să facă atâta? Abilitatea la asta nu prea m-a plăcut. Da, e decentă, nici eu știu. Gen, ai vrea să dai asta la început, ca să folosești în vizitate. Da, se putea, cred că, mult mai bine. Cineva că încă face acolo treabă. Că tot va la Town Hall-ul. Și a folosit toate spellurile. Oh, câți heal are asta. Nebună. Dar s-a dus mai pe o clon de ei. Al dracu. Fanul destul de bun. S-a de jocul puțin cam prea tare. Bună abilitate. Da, e cam văzută baza. Mai are și abilitatea la Warden, care e un Fireball. S-a dus cam prost. Cred că se gândea că se face aici și că gândea la fel. Da, Clan Castle n-a fost nimic ca bun, din păcate. O, vezi că dă o glasă asta. Și da, cam resursă baza. Nu o să pot să vă arăt din păcate fiecare atac la în parte. Am vrut să vă arăt, nu știu, highlight-ul care mi se pare mie. Ca altceva zice, nu știu. Ea și jocul spune că ăsta e highlight-ul, da. Și la noi Vendetta, care este contul secundar la Vortex. Nu știu ce aș putea să mai vă arăt. War Stats. Atac Use 34, Atac Swan, Atac Lost. Aveam 16 atacuri, 25 de stele. Da. Erau aproape să ne facă... Dar uite, pe numărul acesta W Alex nu l-a făcut. Nici pe ăsta meu. E, ce bazăm? Bine, numărul 2, să înțelege. Poate n-are același skill. Da, dacă ați vedeți, sunt cam rași, da. Ai, man. Cam atâta. Dacă vreți să mai vedeți alte ori care le postez, nu știu, care le facem în clanul acesta, uitați de un subscribe acolo. Și dacă vreți să intrați în clan acestei tag-ul, o să încerc să am grijă cât mai mult de el. Pentru playerii noi, chiar o să încerc și să vă ajut, nu știu, să faceți, să înțelegeți jocul. Deci, nu pot să dau live. Interesant asta. Primim și player ăsta sub Town Hall 9, mai că am pus Town Hall 9 minim, că poate să intre și random. L-am pus, mai pus la notice. Hai să-l punem, știu. Poate intră persoane.
37 persoane mai... le-am mai dat un kick. Nu știu, clanul nostru se bazează pe majoritatea români, mai sunt și străini, dar pot să aleg cu degetul, uite. Ăsta, de obicei ăștia mai mici. Nu prea avem străini de level mare. Na. Cam atâta. Bye.